că avem în comun multe. La vârsta voastră mi-amintesc că aveam vise mari pe care cred că le aveți și voi. Aveam o ambiție și îmi căutam pasiunea. Asta a fost un care m-a definit întotdeauna. Întotdeauna am vrut să fac ceva de care să fiu foarte pasionată și să fac cu dragoste. Și am avut marele noroc, așa cum știu sigur că îl aveți și voi, că am fost înconjurată de profesori și de familie și de prieteni care mi-au susținut întotdeauna această căutare, această curiozitate și această pasiune. Deci cred că asta ne leagă pe noi. Mă uit la mine, cea de la 14, 15, 16 ani, cât aveți voi acum, și știu că mă descoper în voi. Dacă v-aș întâlni față în față, cu siguranță m-aș descoperi și ne-am găsit multe elemente comune. Scopul și intențiile mele, am pus aici un citat din Nadia Comăneci, care este într-un fel o continuare a ceea ce spuneam: nu pierde niciodată pasiunea și dragostea pentru ceea ce faci. Deci am început cu introducerea, următoarea parte a prezentării va fi despre contextul geografic și geologic al arhipelagului hawaiian, iar majoritatea prezentării va fi despre proiectul de împădurire. De reîmpădurire. De ce m-am hotărât să fac lucrul ăsta, îl fac, ce metode aplic și ce rezultate țin. Iar la sfârșit sper să avem timp pentru ceva comentarii, întrebările voastre. Vreau să vă întreb dacă ce știți despre arhipelagul hawaiian? De ce există insulele Hawaii, arhipelagul hawaiian unde există? Deci în imaginea mare din mijloc aveți continentul nord-american în partea dreaptă. Corina, poți să, nu știu dacă ai un pointer sau continentul nord-american în partea dreaptă a imaginii, Asia în partea stângă a imaginii, iar arhipelagul hawaiian, care este încercuit acolo de fapt este un oval, este în mijlocul Oceanului Pacific, este cel mai izolat loc populat pe planetă. Practic nu există altă insulă pe planeta noastră populată care să fie la o mai mare distanță de un continent, cum sunt insulele hawaiiene. Deci mă întreb dacă știți cum a ajuns să fie acest arhipelag acolo, care... Știți ceva de la geografie referitor la cum s-au format insulele? Cum s-a format arhipelagul? Nu știți. Nu știu. Ok. În imaginea din mijloc jos deci am mărit puțin acea zonă care este încercuită și se arată principalele insule din arhipelagul hawaiian. Începând de la partea de sud-vest, este insula mare, acolo unde puteți citi Kailua Kona și Hilo, insula mare a Hawaiilor, și mergând spre nord-vest este insula Maui, apoi Lanai, Molokai, Oahu, unde este și capitala Honolulu, iar cea mai din nord este insula Kauai.
Din punct de vedere al formării insulelor, insula mare a Hawaiilor, a arhipelagului, care este la sud-est, este și insula cea mai nouă, deci are vârsta cea mai nouă. Insula Kauai, care este cea din nord-vest, este cea mai veche, s-a format ceva mai devreme. Iar ultima imagine din partea dreaptă a ecranului este tot așa un mărit, insula mare a arhipelagului hawaiian. Se numește insula mare sau insula Hawaii, pentru că practic dacă ai lua suprafața tuturor celorlalte insule din arhipelag și le-ai pune pe insula mare, ar mai rămâne încă o dată atâta loc. Deci este de 2 ori mai mare decât toate insulele celelalte ale arhipelagului hawaiian. Proiectul despre care o să discutăm este localizat pe această insulă mare sau insula Hawaii. Un pic despre formarea, deci contextul geologic al arhipelagului hawaiian. Deci în partea dreaptă sus, încă o dată se arată arhipelagul cu insula Kauai, cea mai veche, în partea de nord-vest, și insula mare, insula Hawaii, partea de sud-est. Iar dintr-o punctată străbate arhipelagul Hawaii, aș vrea să vă imaginați că putem să secționăm, să tăiem o felie așa în interiorul Pământului și dacă ne-am uitat pe vertical la această felie, ați avea imaginea aceasta care este în colțul stânga jos. Deci, să dăm un pic înapoi din punct de vedere geologic. Pământul are mai multe... Structura Pământului este formată dintr-un centru, un centru interior și un centru exterior, care în figura din stânga jos este colorat în gri. Are o manta, iar partea superioară a zonei de manta se numește astenosferă. Astenosfera este mai fluidă. Iar deci exteriorul planetei este format din litosferă. Litosfera este formată din multe plăci. 12 plăci, mai mult sau mai puțin, acoperă suprafața Pământului, iar aceste plăci sunt într-o continuă mișcare. Deci, acesta este big scale a arhipelagului hawaiian. Un alt element foarte important este în manta există aceste jeturi fluide, care îl vedeți, are eticheta mantle plume pe figura pe care o aveți în față. Iar acestea fiind fluide și temperaturi extraordinar de mari, aceste jeturi de manta străpung suprafața Pământului, deci zona de crustă, de litosferă, și magma din interior, din manta, ajunge la suprafața Pământului în forma lavei și asta formează vulcanii. Deci, insula mare a arhipelagului hawaiian este singura insulă din tot arhipelagul care mai are încă vulcani activi. Și motivul din care ea este singura care are încă vulcani activi este pentru că acest jet de magma este localizat la momentul respectiv, la momentul prezent, în acest loc, în locul unde există insula mare. Acum 5 milioane de ani, acest jet de manta se afla localizat acolo unde este insula Hawaii acum, în zona de nord-vest. Și asta este din cauza că placa pacifică
se mișcă, deci avansează cu aproximativ 7 cm pe an de la sud-est la nord-vest. Deci imaginați-vă placa pacifică se mișcă încet, încet, iar acest jet de manta, care este foarte fierbinte, rămâne stabil. Iar pe măsură ce placa se mișcă, aceste insule se formează prin penetrarea litosferei. Am explicat bine procesul? Aveți întrebări sau... Vă imaginați ceva rigid, cum ar fi masa asta, să zicem o placă. Mă rog, plăcile nu au marginile așa nete, da? Deci e ceva uriaș care se confruntă cu ceva cu maximă putere venit din interiorul Pământului, da? Deci placa asta e străpunsă de materia aceea fluidă și se produc insulele astea care rămân solide pe urmă, da? Deci le vedem. Mă rog, se modifică și ele. Puteți să faceți o comparație, adică tot de la geografie sau de oriunde ați mai primit explicații sau de la fizică? Da? Deci trebuie să faceți și fizica e implicată, e sigur ați făcut ceva. Bun. Da. Gata. Ok. Câteva imagini din care este rezultatul acestui proces. Deci astea sunt, în afară de imaginile din partea de jos din dreapta, care le-am împrumutat de la Serviciul Geologic al Statelor Unite, celelalte 3 imagini sunt făcute de mine și sunt recente, de când m-am mutat în acel loc. Deci imaginea din stânga sus este erupția din 2018 a vulcanului Kilauea, iar fotografia aceea este făcută chiar de la locația proiectului pe care îl discutăm astăzi. Aceeași erupție, imaginea din dreapta sus, este aceeași erupție care a ajuns la zona de ocean și se varsă, deci lava se varsă practic în ocean. În partea de stânga jos este erupția din 2020, care a avut loc în partea de creastă a vulcanului Kilauea, iar craterul de acolo se numește Halemaumau. În partea de jos din centru, erupția din 2023, tot de la creasta vulcanului Kilauea, craterul Halemaumau. Iar în dreapta jos este erupția din 2022, din noiembrie, a vulcanului Mauna Loa, care ultima dată când a erupt a fost acum 40 de ani. Deci a fost ceva mult așteptat și anticipat. Schimbăm subiectul de la geologie la păduri. Deci, un pic despre contextul climatic și geografic al zonei proiectului. Deci, locația este acest punct roșu. Deci, în partea de sus, dreapta, aveți insula Mare sau insula Hawaii, iar locația este reprezentată de punctul roșu. Proiectul e localizat pe versantul sud-estic al vulcanului Mauna Kea, la vest de localitatea Hilo. Localitatea Hilo are aproximativ 40.000 de locuitori, ca să vă dați seama cât de mare este orașul. Suprafața proiectului este de 7 hectare și se află la o elevație de 490 de metri. Din punct de vedere climatic, sunt 2 anotimpuri, un anotimp ploios și un anotimp mai puțin ploios. Temperaturile sunt în general constante, temperatura medie anuală este de 28 de grade Celsius, dar nu diferă foarte mult în timpul anului, deci este mai mult sau mai puțin constantă. Poate 5-10 grade diferență de la această 28 medie anuală. Iar precipitația medie este de 500 de centimetri pe an.
De curiozitate, știți cumva care este precipitația medie anuală în Târgoviște? Nu. Așa, ca un context, ca să vă dați seama ce înseamnă 500 de centimetri pe an, în Târgoviște sunt 6 centimetri pe an. Deci plouă foarte mult la această locație. Nu plouă atât de mult peste tot pe insula hawaiiană. În general, în toate insulele arhipelagului hawaiian, zona de est este zona ploioasă, zona umedă, iar zona de vest este zona secetoasă. Iar acest fenomen este explicat de faptul că vântul, deci direcția vânturilor principale vine de la est, când vântul care aduce umiditatea dinspre ocean se lovește de insulă, de pământ, cum ar fi, își practic lasă umiditatea pe zona estică, iar când trece în general, insulele hawaiiane și insula mare și celelalte sunt foarte înalte în partea de mijloc. Toată umiditatea se pierde până se ajunge în partea de mijloc a insulei, iar când vântul trece pe partea vestică, nu mai are umiditate și de aceea partea vestică a fiecare insulă din arhipelagul hawaiian este secetoasă. Avem și zăpadă în Hawaii. De fapt, insula mare hawaiiană are toate zonele climatice de pe pământ în afară de două. Deci, orice zonă climatică de pe pământ se găsește într-o anumită zonă a insulei Hawaii. Zăpadă în sezonul ploios, deci cam în noiembrie, decembrie, ianuarie, câteodată, în zona de creastă. În imaginea de jos aveți vulcanul Kilauea și se văd și sunt niște observatoare astronomice, acele movilițe pe care le vedeți în figură. Locația geografică izolată și istoria geologică au rezultat într-o bogată floră endemică. Floră endemică sau, în general, vegetație sau chiar și faună endemică înseamnă că această vegetație se găsește numai în acest loc, în niciun alt loc din lume. Deci asta înseamnă cuvântul endemic. Pentru că insulele hawaiiene s-au format așa cum s-au format, cum am explicat. Deci inițial au fost practic o suprafață de bazalt, fără nicio formă de vegetație sau animale. Deci o suprafață de bazalt care a ieșit la suprafața oceanului. Există moduri în care viața s-a stabilit pe insulele din Hawaii. Știți cumva cum a ajuns ca o insulă bazaltică, fără absolut nicio urmă de viață, să fie populată de plante și animale? În trei moduri. Și asta înseamnă în engleză se spune 3 W's. Cum credeți că a venit viața deci plante, vegetație, animale, cum au ajuns acolo? Logic, gândiți-vă așa un pic. Din ce știți voi așa, cam cum ar putea? Deci ne aflăm în mijlocul Oceanului Pacific, departe de orice zonă continentală sau altă zonă cu vegetație. Această insula mare are aproape 1 milion de ani.
700.000 de ani. Deci acum 700.000 de ani era practic bazalt, fără nicio plantă, fără niciun fir de iarbă, fără nicio muscă. În 3 moduri. Deci 3Ws vine de la wings, wind, waves. Sigur au uitat și ei, dar nu le-a fost jenă să spună. Ce putea să... Deci au fost aduse de valuri, de vânt sau pe aripile păsărilor. Așa au fost populate cu vegetație sau cu animale. Modul de evoluție al florei endemice, pentru că nu a existat o competiție agresivă, deci toate aceste plante care au fost introduse cu timpul, începând de acum 1.000.000 de ani. Deci, modul acesta de evoluție expune vegetația endemică la pericolul dispariției din cauzat de specii introduse și invazive. Deci, aceste plante endemice au o rată de creștere foarte înceată și în momentul în care trebuie să fie în competiție cu o plantă care crește mult mai repede, practic ele sunt distruse. Proiectele agricole la începutul secolului trecut, cum ar fi cultivarea trestiei de zahăr sau a plantațiilor de ananas, care au fost introduse de locuitorii din Hawaii, au rezultat în defrișări masive a pădurii tropicale native și pierderea acestor păduri. Vegetația endemică din insula Hawaii este foarte diversă. Lista completă a vegetației, am pus un link acolo și puteți să vedeți, dacă aveți curiozitatea, toate plantele endemice. Dar plantele pe care le-am folosit în acest proiect sunt în principal 3. Acacia coa este figura din dreapta jos. Metrosideros polymorpha este numele științific al Ohia lehua. Sunt cele 2 fotografii din partea de sus dreapta și o ferigă, Ciboticum glaucum. Care este rolul și beneficiile pădurilor? Iar acestea sunt beneficii și rolul pădurilor de peste tot, chiar și din România. Și de fapt, proiectul acesta este, eu îl desfășor în Hawaii, dar se poate face foarte bine oriunde, inclusiv în România. Și știu că pădurile din România au suferit destul de mult în ultima vreme. Deci, care este rolul și beneficiile pădurilor? În primul rând, pădurile oferă un foarte bogat habitat pentru sisteme ecologice complexe care mențin echilibrul natural al planetei. Și ne dăm seama de beneficiile și de rolul pădurilor și, în general, de beneficiile și rolul unui lucru atunci când nu-l mai avem. Deci, în momentul în care eradicăm sau defrișăm o zonă, pierdem acest habitat, pierdem aceste sisteme ecologice complexe și stricăm echilibrul natural al planetei, care are implicații dincolo de pădure, are implicații climatice, are implicații negative asupra vieții noastre. Un alt rol al pădurilor și beneficiu pe care îl avem de la ele este reglarea climei. Ele produc oxigen și în același timp absorb dioxidul de carbon. Ei reglează ciclul apei în natură, stabilizează și previn eroziunea solului. Bănuiesc că ați auzit și ați văzut multe exemple, de exemplu în zonele care s-au defrișat în România și este valabil și pentru Hawaii, în zonele care au fost defrișate.
în special în Hawaii, unde este o zonă foarte ploioasă, deci sunt ploi în cantitate foarte mare. În momentul în care defrișezi, tai pădurea, solul se erodează foarte rapid. Se ajunge la alunecări de teren și tot felul de alte probleme. Un alt rol, un alt beneficiu, pădurile reprezintă o resursă naturală, deci o resursă de lemn, de plante medicinale și de alte elemente pe care le putem folosi. Și dacă le folosim în mod sustenabil, putem să păstrăm un echilibru între nevoile noastre pentru aceste resurse naturale și nevoile pădurii. Și în ultimul rând, turism și recreație. Pădurea este un loc extraordinar de a merge și de a petrece mult timp, în care putem să ne recreăm, să ne revenim, să ne odihnim, să devenim mai creativi. Acum câteva amănunte despre proiectul în sine, care au fost obiectivele și metodologia. Deci primul obiectiv a fost reintroducerea speciilor de plante endemice dispărute în urma defrișării cauzate de industria trestei de zahăr în secolul trecut. Deci zona în care îmi desfășor eu activitatea, acum 100 de ani, era o pădure tropicală hawaiană, foarte, foarte frumoasă. Realizarea proiectului mi-am dorit să îl fac fără utilizarea erbicidelor, deci fără niciun fel de otrăvuri. Mi-am propus să identific și să utilizez tehnologii care să sporească eficacitatea procesului de împădurire, care să-mi ușureze și activitatea și să îmi facă munca mult mai productivă. Apoi stabilirea de parteneriate cu alte grupuri și organizații similare și cu grupuri care vor să își testeze tehnologia. Și diseminarea, ca un ultim obiectiv, a fost diseminarea informațiilor și crearea posibilităților de experiență practică pentru elevi și studenți. Am avut numeroși elevi și studenți care sunt în zona respectivă, care au venit și fie m-au ajutat sau au venit să viziteze și să ia cunoștință de etapele proiectului. Ca să vă dați seama cam care este o zi din viața unui proiect de împădurire, deci, practic, ce ați văzut în acest filmuleț sunt etapele principale. În primul rând, deci, orice etapă de împădurire
începe cu eliminarea speciilor invazive. Ce ați văzut în filmuleț a fost în special iarbă, dar în alte zone ale proiectului există copaci, deci atunci trebuie să folosesc nu o coasă pentru iarbă, ci o drujbă ca să tai copacii. Și apoi aducerea răsadurilor și plantarea răsadurilor. De la sămânță la copac. Câteva imagini doar despre... Deci am spus că am 3 specii principale pe care le plantez. Asta este una din ele, deci copacul coa. Și care este procesul? Colectarea semințelor local. Deci există copaci coa în zona în care lucrez, dar fac excursii și în pădurile native apropiate și colectez semințele de coa, care, vedeți, arată ca niște semințe de pepene. Sunt foarte asemănătoare. Folosesc aceste tuburi conice pentru că sunt foarte bune, pentru că rădăcinile se formează cât mai natural, cât mai apropiat de felul în care s-ar forma ele în mod natural. Și experiența a dovedit că folosind aceste containere conice este cel mai bine pentru succesul plantelor. Acești puieți au 4 săptămâni și după plantarea semințelor, la 4 săptămâni cam așa arată coa. După 6 luni vedeți un copăcel. Coa este foarte interesant pentru că inițial el are frunzele acestea mici, dar un coa matur se transformă cam pe la 8 luni, un an. Frunzele adevărate se transformă în frunzele acestea lunguiețe, care de fapt nu sunt frunze, ele sunt petiolul frunzelor, care se dezvoltă foarte mult și înlocuiesc frunzele adevărate. Este un aspect interesant al acestui copac. Iar în partea dreaptă jos sunt copaci coa care au o vârstă de 9 ani. Am folosit câteva instrumente de monitorizare care să mă ajute. În primul rând am folosit un sistem manual de monitorizare de fotosinteză și acesta este arătat în cele 2 figuri de sus. Practic, există acest instrument se pune pe frunza plantei sau copacului și măsoară procesul de fotosinteză al plantei. Iar ceea ce rezultă din aceste măsurători este cât de sănătoasă este planta. Un alt instrument este arătat în fotografia din partea de jos și este un sistem de scanare de rădăcini. Dacă observați, există un tub care are vreo 1,5 metri, 2 metri, care l-am introdus în pământ, paralel cu rădăcina copacului. Iar acest tub, periodic, la câte 2, 3, 4 săptămâni, o lună, introduc un scanner, care este acest instrument de culoare neagră, din plastic negru, iar acesta scanează și îmi dă o imagine a rădăcinilor plantei respective.
Iar acesta este foarte folositor pentru că sănătatea și creșterea unei plante este foarte influențată de sistemul rădăcinilor. De asemenea, un lucru foarte important pe care l-am învățat este că există o simbioză, iar plantele care sunt apropiate, copacii apropiați, își intersectează rădăcinile și se ajută unele, creează această rețea de prietenie și se ajută unele pe altele. Dacă o plantă devine bolnavă la un moment dat, o plantă învecinată, prin conexiunea aceasta la nivelul rădăcinilor, ajută cealaltă plantă care are nevoie de mai multă nutriție la un moment dat. Și asta nu este adevărat numai pentru plantele din aceeași specie, deci numai pentru poa, de exemplu, ci toate plantele native se ajută unele pe altele la nivelul adică în subteran. Care sunt rezultatele? Aproximat, deci din perioada 2015 până în 2023, aproximativ 800 de copaci plantați pe o suprafață de aproximativ 3 hectare, deci din cele 19 hectare, 3 hectare. Rata de succes cam 85%, deci 800 de copaci plantați, cam cât ar fi, 680 au supraviețuit. Metodologia a contribuit la creșterea eficienței procesului de împădurire, pentru că am reușit să identific care este calitatea și chimia solului, umiditatea, care sunt condițiile cele mai bune pe care trebuie să le creez, astfel încât să le dau copacilor, plantelor, cea mai bună șansă de a supraviețui și de a crește bine. Principalele provocări și obstacole, cel mai mare, zic eu, este controlul vegetației invazive, în special iarba, buruienile și copacii guava. Inițial, când am început acest proiect, am luat suprafața la care mă uitam și am zis că dacă în fiecare săptămână aș reuși să împăduresc o suprafață de 1 metru pe 1 metru, și dacă aș lucra 3-4 zile pe săptămână, în 2 ani de zile aș reuși să reîmpăduresc toată suprafața de 19 hectare. Ce n-am luat eu în socoteală și ceea ce n-am înțeles, pentru că nu știam, nu cunoșteam zona, este că, da, elimini plantele invazive și plantezi plante native pe o suprafață de 1 pe 1, dar după 2-3 săptămâni trebuie să te întorci înapoi, pentru că buruienile și plantele invazive cresc mult mai repede decât plantele native. Așa că la fiecare 2-3 săptămâni, până se formează până copacii devin maturi să umbrească și să împiedice supraviețuirea buruienilor, trebuie să mă întorc și să iau practic lucruri de la început. Deci este mult mai... am realizat evaluarea mai timp să realizez acest proiect. Iar un alt obstacol este eradicarea zonelor acoperite dens de specii invazive de copaci, cum ar fi guava, pentru că este mult mai greu, așa cum am spus, trebuie folosită slujba, fizic e mult mai dificil. Vă mulțumesc, cam asta am avut să povestesc. Întrebări, gânduri, impresii? Mulțumesc mult, Mișu.
Mai ești Mihaela? Da, da. Ok. Nu știu, i-aș invita pe fiecare așa și să spună un gând, pentru că sigur a fost ceva neobișnuit, nu cred că se așteptau să vadă așa ceva. Neobișnuit să n-aibă teme, dar poate că important este să înțeleagă cum e cu reflecția, deci să afli despre ceva, uite, un om care a ales întâi să fie geolog și a înțeles mai bine cum e cu solul, apoi tot în slujba solului, ca să zic așa, dar nu numai a schimbat lucrurile, dar de fapt degeaba mă uit eu la... Da, m-am obișnuit să mă uit în direcția aia. În ceea ce mă privește, pot să spun așa, mi-ai dat câteva idei, pentru că eu m-am ocupat de grădinărit în ultimul an cu precădere. Nu am avut această obișnuință practică până acum. Mă rog, m-am și mutat în afara orașului și locuiesc într-un cartier situat la palele unui deal. Și mi-ai dat idei, așa că nu o să-i rețin pe elevi cu ideile mele, o să te consult pe tine când am nevoie. Dar aș vrea să... Da, îți mulțumesc. Aș vrea să spună fiecare cu ce a rămas surprins din tot mesajul tău. Așa, un gând. Cine vrea, nu pot să oblig să zică fiecare. Mi-ar plăcea. Poate că unii dintre voi se întreabă, dom'le, nu înțeleg ce vreți de la mine. Noi nu vrem nimic în mod special de la voi. Dar pur și simplu am vrut ca ceea ce un om, iată, a făcut la câți ani? După 30 de ani sau după 20 de ani? Voi ați terminat în 88, eu în 87 și uite, te-ai apucat în 2015 de treaba asta. Da. Da, aproape, 30 de ani, mai mult de 30 de ani. Adică ți-a trebuit ceva până să iei această decizie și iată că asta îți dă o satisfacție mare, clar. Și te ajută foarte mult. Ei care sunt la început de drum, probabil că înțeleg mai puțin cât e de important ca mediul în care trăim să fie un pic mai sănătos. Pentru că dacă i-am întrebat ce mănâncă și ce apă beau și ce se întâmplă cu deșeurile, cred că am avea dificultăți. Nu? Astea sunt teme foarte importante. Da? Ce apă bem, care e calitatea ei. Nu? Cine îndrăznește să ne spună un gând, că n-are sens să vă sugerez eu. Dacă există vreo conexiune, oricât de firavă, între ceea ce ați auzit aici și un interes de-al vostru, vreo teamă, vreun plan, vreo preocupare, o activitate concretă, puteți face orice legătură între orice element al poveștii acesteia și viața voastră? Sunt convinsă, mă bucur că am vorbit despre asta, pentru că încălzirea globală, despădurirea sunt niște probleme de actualitate. Însă aș fi preferat să se vorbească mai mult despre cum am putea noi să facem ceva despre asta. Adică ne-a povestit ce se întâmplă în Hawaii. Au fost informații interesante, utile, însă, spre exemplu, eu stau la Valea Voievozilor și stau fix acolo, deal lângă pădure. Am observat că în ultimii ani s-au construit mult mai multe case, au fost tăiate din livezi, construite drumuri și așa mai departe. Sincer, mi-ar fi plăcut să vorbească mai mult despre dar ce putem să facem noi. Păi, Mihaela v-a spus ce a putut să facă ea, ce a decis ea să facă. Acum fiecare, nu mai mi-amintesc dacă la vârsta voastră cineva mi-a dat un astfel de exemplu, dar am prins să cred că nu. Mai degrabă ce trebuie să faci ca să devii foarte bun în domeniul pe care ți-l alegi, nu neapărat să faci lucruri bune pentru mediul în care trăiești. Pentru că dacă lași o lume mai curată celor de după tine, cred eu că e mai bine decât dacă rezolvi nu știu ce ecuație eu cred în mate. Așa. De exemplu, în vacanța asta mi-am făcut timp să citesc două cărți. Pe prima am terminat-o,
a lui Leon Dănăilă, poate că ați auzit, este un neurochirurg român destul de vestit și el vorbește despre tot ce înseamnă să trăiești sănătos și cât e de important pentru creier, ce apă bei, ce aer respiri, ce exerciții fizice faci și ca atare dacă mergi într-o pădure, normal că beneficiile în plimbarea din pădure sunt mult mai mari decât dacă te plimbi pe străzi din Târgoviște, da? Ca să inhalezi ce să inhalezi. Am înțeles ce tu ești Ana. Ana este implicată și în activitățile de la Tinerii Dezbat, lucrează cu Manina Leaștu și atunci e mult mai, să zic așa, implicată. Dar cred că trebuie să iei așa, Ana. Deci până la urmă fiecare informație la care ulterior reflectezi poate să-ți ofere răspunsuri. Tu cred că vei gândi așa un pic la acest exemplu. Dar eu cred că nu neapărat trebuie să te gândești, uite ce a putut să facă un om în Hawaii, un român altfel, care așa a decis să facă lucruri acolo. Da? Toți suntem trecători pe aici. Și important este să facem bine oriunde în lumea asta, știi? Și dacă faci bine naturii, absolut îți faci bine ție. Deci tu ai șansa să faci bine acolo în mediul unde părinții tăi au ales să locuiți la acest moment sau unde o să locuiești tu și așa mai departe. Dar eu aș pleca de la ce să faceți voi mai bine. Păi, în primul rând, trebuie să vă gândiți exact la ce v-am spus. Ce faceți cu deșeurile? Nu le mai aruncăm aiurea. Deci alții se chinuie să împădurească, da? Ca să prevină eroziune și să îmbunătățească calitatea aerului. Nu neapărat că se chinuie. Și-au propus, este o nevoie mai mult decât o dorință. Iar noi facem multe lucruri în neregulă, plecând de la școală. Eu am propus colectarea selectivă a deșeurilor cu mulți ani în urmă, nu s-a reușit decât parțial, am încercat la nivelul școlii. După care, din păcate, deșeurile, eu făceam asta și în cartier cât am locuit în Micro 3, mergeam, erau acele containere colorate în care eu puneam hârtia, separat de plastic și așa mai departe. Problema este că în afară de containerele alea nu se selectează. Adică nu se iau așa. Dacă le pui la gunoi, ați văzut că sunt pe containerele de gunoi, sunt niște țipiluri, niște înscrisuri. Normal că lumea pune alandala acolo. Deci îți dai seama când treci, eu când trec podul și mă duc spre casă și trec pe la animoasa, mă zobește mirosul, mai ales seara. Seara te năucește. Deci este groapa de gunoi. Așa zisa groapă că a devenit un înderușor. Deci v-aș invita să reflectați la ce se întâmplă cu apa de la canalizare. Unde se deversează? Ce detergenți folosiți? Ce folosesc părinții voștri? Pentru vase, pentru haine, care le pui pe tine, transpiri. Și toate acele substanțe automat îți influențează, da, pielea intră în corpul tău și așa mai departe. Sunt o grămadă de lucruri la care poți să reflectezi pentru ca ție să fie mai bine. Dar, în primul rând, calitatea apei. Ana, aș adăuga și eu, în primul rând, îți mulțumesc pentru curajul de a face observația și pentru observația care este foarte, foarte bună. Ce aș adăuga eu la ce a spus Teo este că ce aș face eu, de exemplu, în primul rând, m-aș gândi dacă asta este pasiunea mea, dacă sunt pasionată de lucrul ăsta. Vreau să reîmpăduresc o arie, deci asta este, trebuie să ai pasiune, trebuie să faci, dacă vrei să te apuci de un lucru, trebuie să îl faci cu pasiune, trebuie să-ți placă să-l faci. Deci asta e prima întrebare. Dacă răspunsul este da, următoarea întrebare este, ok, trebuie să găsesc un loc, un perimetru. Eu fac acest proiect pe un perimetru pe care îl dețin eu, deci este ușor. Dacă nu deții un perimetru pe care poți să-l împădurești, trebuie să iei legătura cu cineva de la serviciu forestier sau o persoană care are o parcelă care o dorește împădurită. Deci trebuie să găsești
trebuie să găsești acea suprafață a proiectului. Pe urmă trebuie să faci un pic de cercetare și să vezi care sunt plantele native sau plantele care cresc în mod natural în zona respectivă. Așa cum eu am arătat care sunt cele 3 plante care am decis eu, astea le-am decis făcând un pic de cercetare, care sunt plantele care cresc la elevația respectivă, în condițiile climatice respective. Iar în momentul în care ai răspuns la aceste întrebări, pe urmă aduc semințe sau cumperi puieți sau serviciul forestier în general are puieți, adun prieteni, faci reclamă la proiectul și pasiunea ta și începi să plantezi. Da, ei singur nu o să facă lucrurile astea acum. Asta o să încercăm să facem eu și Corina. Corina a contactat deja la ocolul Silvii Târgoviște, a fost și la arii protejate, probabil că ați mai povestit. Cred că ei, la momentul ăsta, ar trebui să facă totuși momentul ăla de reflexie. Am primit o informație, uite, un om a fost pasionat să facă lucrul ăsta și e mulțumit și o să vedeți cât e de important să faci lucruri care îți plac și care rezonează cu tine. Pentru că degeaba vrei tu să devii mare medic și vrei să devii nu știu ce mare antreprenor doar pentru motive care nu țin de interiorul tău. Trebuie să vrei să te cunoști. Și ca să te descoperi, să vezi cu adevărat cine ești și unde te simți mai bine, chiar trebuie să încerci diverse lucruri, să îndrăznești. Da? Și să nu ți se pară niciodată, băi, ce au vrut ăștia de la mine astăzi, că nu sunt eu ăsta. Mă întreabă-te dacă sigur nu e ceva care chiar rezonează cu tine. Și până la urmă, aici chiar nu cred că mai e de ales, dragii mei. Eu, când eram de vârsta voastră, nici nu are sens să comparăm ce calitatea aerului, a apei, totuși era altceva. Eu mi-amintesc, mergeam în vacanțe la bunica, o să râdeți, îngheța gârla, așa ziceam noi, la apa de acolo, Slănic. Am copilărit în zona Slănic-Prahova și patinam pe gheața râului. Deci nu știu de câte ori ați văzut voi zăpadă în ultimii ani, dar zăpadă ca asta, am mai fost acum 7 ani, țin minte foarte clar că atunci a murit mama. Deci foarte rar se întâmplă lucruri. Voi nu mai trăiți într-o lume în care evenimentele firești, așa cum sunt firești, cum erau odată scrise în cărți, 4 anotimpuri, vine Crăciunul cu zăpadă, e pe un film, ați văzut, nu? E pe un film. Deci hai să fim realiști, da? M-aș bucura să inspir de exemplul tău, Mișu, pe acești tineri, pentru că va fi lumea lor, da? Noi am pus umărul, fiecare a făcut ce a considerat. Cât privește modelul tău, modelul propus de tine cu plantările, cred că fiecare, dacă locuiește la țară, cum zicem noi, a plantat ceva. Dar e important, exact cum spunea Mihaela, să descoperi care sunt, să faci cercetare, care sunt speciile care se potrivesc acelui sol. Pentru că vecinii mei au vrut să planteze palmieri, ce credeți? Nu vă mai spun ce nebunie a fost cu toată tuia aia care a fost nimicită. Deci nu este. În dealul de lângă cresc tei și salcâmi. Înseamnă că noi trebuie să înțelegem că așa natura pe ăștia a sprijinit. Da? Extrapolând, poți să zici, dom'le, nu pot eu să devin medic dacă eu nu regăsesc în mine niște componente care au legătură cu asta. Și ca să-ți dai seama dacă e sau nu așa, atunci discută cu specialiști care au ales drumul ăsta, vezi ce i-a motivat, vezi care au fost provocările. Da? Adică, ideea este să vă doriți mai mult pentru voi și pentru lumea în care trăiți. Pentru că voi o veți construi mai curată, mai corect, să fii cu tine și cu ceilalți. Eu le mulțumesc colegilor mei că v-au selectat pe voi. Înseamnă că au avut încredere în voi. Chiar dacă voi sunteți astăzi așa tăcuți, vă mulțumim că ne-ați dat pauza voastră. Și să sperăm că o parte dintre voi vor fi alături de noi când vom îndrăzni să punem în aplicare exemplul tău într-o zonă din vecinătatea orașului în care trăim și, de ce nu, și în alte proiecte. Cu tine, Ana, s-ar putea să mă intersectez, eu știu, într-un proiect Erasmus, înțeleg că ai fost selectată, deci sunt printre ei și
elevi care au alte nevoi. Aici recunosc o elevă care vrea să facă mai mult la chimie. Sau credeai că vrei după fața ta. Uite așa e. Important este să îndrăznești să mergi pe un drum și dacă vezi că nu te regăsești, să cauți alt drum. Deci nu trebuie să te pui la colț. Trebuie tot timpul să vrei mai mult de la tine, să afli mai mult despre tine, da? Nu trebuie să zici că, uite, domne, ce nenorocire, nu-mi place chimia. Îmi place, dar până într-un punct, nu poate. Da? Să aveți o zi frumoasă și vă doresc să plantați măcar un copăcel, o floare în viața voastră. Da? Vă mulțumesc pentru timpul pe care l-ați petrecut aici. Noi îți mulțumim. Dacă aveți întrebări sau vreți să mai discutăm despre copaci sau despre păduri sau despre geologie sau despre pasiuni, puteți să luați adresa mea de mail de la Corina sau de la Teo și putem continua dialogul. Vă mulțumesc mult! Mulțumesc mult, Mișu! Mulțumim și pentru găzduire. O să opresc înregistrarea și poate mai stăm doar câte